Dragilor, astăzi vorbim despre neuroștiința fericirii, despre legătura dintre creier și rutinele sănătoase, neuroștiința fericirii, dezvoltarea conștientă a creierului către armonie și integrare de Daniel Siegel în colecția Psihopractica a editurii Herald, iar invitatul nostru de astăzi, cred că mi-ar lua ceva timp ca să-i fac o prezentare cât mai succintă, pentru că vorbim cu dr. Richard Constantinescu, istoric al medicinei, titularul disciplinei de istoria medicinei în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Grigore T. Popa din Iași, de asemenea autor, editor, redactor de carte, redactor al săptămânalului Viața Medicală, doctor în medicină, despre care vorbim, iată, un autor pe care noi îl iubim foarte mult, Daniel Siegel și neuroștiința fericirii, legătura dintre rutinele sănătoase și cum facem noi ca aceste rutine sănătoase să le dăm un caracter zilnic, să obișnuim, de fapt, creierul cu aceste rutine pentru a avea o viață armonioasă și pentru o stare de bine, cum îi spunem noi, acea mult dorită stare de bine și de echilibru. Richard. Bună seara, bună ziua, bună dimineața. Depinde când ne vor urmări prietenii noștri. Mă bucur să ne revedem, mai ales că ne revedem, așa cum ai spus, cu un autor pe care și studenții de la cursul opțional pe care l-am organizat anul acesta, Creier, Gândire și Creativitate, l-au parcurs. O parte dintre cărțile lui Daniel Siegel le-am parcurs, le-am recomandat și mă bucur să discutăm despre această carte. Mai cu seamă că mi-a venit acum în gând o posibilă legătură cu Joseph Campbell, în sensul că el vorbește despre ritualuri, că e necesar în viața omului să existe ritualuri și creierul, chiar dacă e avid de noutate, are nevoie până la urmă și de niște cadre în care să funcționeze și pot să... Zic că îmi vin acum niște idei, e la un moment dat, Baudelaire vorbește despre poezie, poezia înseamnă monotonie și surpriză. Deopotrivă are nevoie creierul de aceste ritualuri, de niște lucruri care să îl ghideze în cadrele pe care el, să zic, ar fi bine să încadreze ca să nu se ducă în zone care, să spun, l-ar uza, l-ar duce înspre alte tipuri de patologii despre care Daniel Siegel vorbește, dar are nevoie și de acest să zic, boost de creativitate, de energie, de noutate. Mă bucur să revenim la Daniel Siegel, de la Vâltoarea Minții, la neuroștiința fericirii și e necesar să vorbim și în principal despre creier, pentru că de multă vreme ne-am întrebat de ce se discută într-un mod total neprofesionist despre creier. Sunt oameni care, să spun, încep să discute despre creier fără a înțelege exact neuroanatomia, tot ce înseamnă fiziologie, evoluția creierului, înțelegerea minții și recent am avut o serie de întâlniri pornite de la Eminescu, de Ziua Culturii Naționale, unde am pus în discuție ce înseamnă gândirea despre creier la finele secolului al XIX-lea și mă întrebam și întrebam pe cei care erau acolo în ce mod înțelegeau oamenii aceia care încercau să-l trateze, să-l examineze din perspectiva asta neuropsihiatrică pe Eminescu, când încă nu se știau multe lucruri despre creier. Și nici acum încă nu știm foarte multe lucruri despre creier. Și spunea o neurocercetătoare în urmă cu un an sau doi că peste 10 ani vor fi atât de multe descoperiri în domeniul neuroștiințelor, încât un neurocercetător din anii 2020 se va uita la acele descoperiri cum s-ar uita Platon la un CT scanner.
Așa încât e necesar și eu permanent am observat cu bucurie și cu interes și vă felicit și te felicit pentru acest demers, să spun, important în media, în social media, de a aduce în discuție cărți care vorbesc despre creier la modul profesionist și Daniel Siegel este unul dintre autorii care are să spun, un istoric relațional cu publicul important, un istoric relațional cu aceste tematici ale creierului. Pe de altă parte, ai adus în discuție în întâlnirile pe care le-am văzut prezentate de editura Herald și cărți scrise de jurnaliști care, să spun, cu o anumită competență, cu un anumit condei, s-au străduit să transmită informații publicului de o anumită, să spun, de un anumit nivel și care au nevoie doar de, să spun, un basic de informații despre creier, așa încât e necesar și chiar face această punte între cărțile pentru profesioniști, pentru un anumit nivel de cititori și cărțile pentru oamenii care au nevoie de informații de bază cu care, peste care pot adăuga, dacă sunt interesați și dacă e necesar, informații mai complexe, pentru că tocmai în ideea aceasta și creierul este o structură care se complică și în cărțile acestea se vorbește și al lui Daniel Siegel despre complexitate, despre a dobândi permanent informații, pentru că chiar dacă, să spun, învățăm, dar e necesar continuu să ne dezvoltăm și să frecventăm mai multe teritorii, pentru că în perioada aceasta transdisciplinarități e necesar să spargem barierile propriului univers de cunoaștere și să încercăm să ajungem în teritorii pe care nu le accesăm. Tocmai de aici, să spun, când vom descoperi și vom intra în alte zone, vom putea uni punctele, așa cum spunea odinioară Steve Jobs, vom dobândi această știință, neuroștiință a fericirii. Da, chiar aș face legătura între cele două cărți pe care le și numesc, despre care tu vorbeai puțin mai devreme, cartea lui Daniel Siegel, Neuroștiința fericirii, și cartea jurnalistului italian Marco Magrini, Creierul. Cât de importante sau... Da, cât de important este zona aceasta de neuroștiințe, care, iată, a luat, să zicem, amploare mare în ultimele decenii, două, trei decenii, în ceea ce privește studierea creierului. Cât de important este neuroplasticitatea creierului? E o întrebare care mi-aduce în curtea noastră, pentru că în momentul ăsta sunt în Iași și în alte momente care am mai discutat împreună cu tine sau cu invitații tăi la întâlnirile Clubului de Literatură, mingea la plasa neuroplasticității și a neurocercetării, pentru că e considerat un român, un ieșean care ulterior a mers la București, Grigore Tepopa, pe care l-ai și menționat că e patronul spiritual al universității unde sunt cadru didactic, a scris, poate pentru prima oară în spațiul românesc, în perioada interbelică, despre conceptul de neuroplasticitate. Anul acesta sunt 130 de ani de la nașterea lui și vom publica o carte care se cheamă Reforma Spiritului, texte inedite despre creier, neuroplasticitate, educație, exact în stilul acesta lui Daniel Siegel. Sunt oameni care, să spun, se întâlnesc în timp și peste timp prin ceea ce au spus. Sunt neurocercetători români care sunt uitați, sunt foarte multe nume de români care au scris și prin anii 50-60 au apărut cărți despre istoria creierului. Evident că aveau și o latură care trebuiau să aducă în discuție și savanții sovietici și lucruri care trebuiau să discute despre problematica aceasta politică, în fine, inserată cumva printre rânduri sau evident, dar e important
să discutăm despre neuroplasticitate și încă un cuvânt pe care îl folosesc, mai cu seamă că suntem într-o universitate care are peste 85 de țări, studenți din 85 de țări, vorbim despre diversitate, iar în concepțiile în privința creierului vorbim despre neurodiversitate, pentru că atunci când vorbim despre o tulburare din spectru autist sau eu știu ce alt, să zic, manifestare care, din perspectiva așa zisei normalități în privința oamenilor, a creierului, nu putem vorbi de un standard, de o anumită normalitate, decât deși se discută foarte mult și se teoretizează foarte mult acest lucru, neuroplasticitate, neurodiversitate, da, creierul are posibilitatea unei regenerări, există și dacă ne ducem de mult când se vorbea despre Aria Broca acum și s-au publicat cărți în traducere și la voi și la alte edituri în care se vorbește despre faptul că nu există o împărțire așa de, să spun, rigidă, niște teritorii fixe care se ocupă numai de anumite funcții ale creierului, ci sunt lucrurile într-o altă, în anumite rețele care se, să spun, se intersectează, funcționează și mitul acesta al creierului care e folosit doar 10%, iar noi am mai discutat în întâlnirile noastre că e necesar să spunem și să repetăm acest lucru, că da, creierul funcționează integral, nu se odihnește niciodată, e un organ și ca celelalte organe, nu există ceva într-un total repaus și de aceea e bine și foarte bine că se prezintă și Herald prezintă constant, aduce în atenția publicului, care chiar dacă poate, să spun, e un public puțin interesat românul de carte, de știința creierului, dar ușor, ușor educația aceasta și în special neuroeducația și în special problematica aceasta de igienă mentală, de sănătate mentală, nu mentală, că mentală e altceva, sănătate mentală sunt important de a se aduce în discuție, mai cu seamă într-o perioadă în care rata sinuciderii, singurătatea, depresia sunt foarte serios, să spun, aduse în contemporaneitate și e bine să discutăm despre Daniel Siegel. Poate să spun, ne sperie cuvântul acesta fericire și mulți poate ne-ar întreba că fericirea nu-i din lumea aceasta, că putem doar să construim crâmpeie de momente și să alcătuim un puzzle al vieții care se compune și din bucurii mici și din tristeți și din dureri și din, să spun, creșteri și scăderi, așa încât poate eu, să spun, o dorință, un deziderat, ceva înspre care tindem. Poate fericirea e ceva de dincolo, nu ne fiind dincolo teritoriul vieții de apoi, ci un dincolo pe care, către care tindem și înspre care, să spun, știința ne demonstrează constant prin, să spun, multe dintre textele, într-adevăr, științifice, dar traduse în limbajul, să spun, vulgarizate, cum sunt și cărțile, multe dintre cărțile lui Daniel Siegel, aduce în conștiință și educă, cum e și un capitol din cartea aceasta, Neuroștiința Fericirii, educația minții. E necesar o educație a minții, a înțelege că oamenii, pentru a-și exersa și a-și antrena această capacitate formidabilă, neuroplasticitatea creierului, e bine să culeagă roade și să aleagă fructe cât mai diverse și cât mai necunoscute, pentru că tocmai așa, interacționând cu chestiuni care nu sunt în firesc în cotidianul vieții tale, tocmai atunci surprins creierul chiar pe rutinele despre care vorbeam la început și pot să realizeze anumite trasee noi care să-ți dea posibilitatea, evident, vorbim despre fericire și înspre, să spun, în zona aceasta a cunoașterii, pentru că pentru noi din zona
să spun, științifică, umanistă, care interacționăm cu carte, cu publicul, a vorbit despre fericire, poate este echivalent și cu dobândirea, sporirea cunoașterii. Adică descoperind ceva, da, dobândim cunoaștere și dobândim, să spun, o stare mult mai intensă decât poate dacă am, eu știu ce, frecventa ceea ce îndeopște oamenii caută, înțelegând fericirea, ceva care este dincolo, ceva care este strict material. Adică sunt lucruri care par abstracte, dar sunt destul de, să spun, de palpabile în, dacă le analizăm mai atent. Înarmat cu doveze empirice, Daniel Siegel adoptă în neuroștiința fericirii o abordare inovatoare, aduce la oaltă descoperirile rezultate în urma unor cercetări de ultimă oră, așa cum spuneai mai devreme, zona aceasta de neuroplasticitate a creierului și de neuroștiințe și înțelepciunea străveche, am putea spune, a practicilor mindfulness pentru a demonstra cum ar putea funcționa această abilitate accesibilă până la urmă oricui și modul în care cultivarea ei ne poate îmbogăți viața. E important pentru că poate e bine să ai adus aminte de mindfulness. Mi-aduc aminte că am parcurs într-una dintre lunile trecute o carte, se cheamă Mindfulness pentru profesori sau cam așa ceva, tot la Herald apărută. E bine Patricia Jennings. Da, și pentru copii este o carte despre mindfulness sau sunt mai multe lucrări. E poate de multe ori pare ceva irealizabil în contextul în care fiecare ne repezim să începem o activitate sau să intrăm intempestiv în zi, ne înțelegând că e necesar pentru orice activitate, e necesar chiar și pentru creier, dar în special pentru creier, o așezare. Și după, am spune că e paradoxal, cum după ce ne-am trezit să intrăm într-un moment de liniște, de mindfulness, cum să ne începem ziua după ce creierul aparent s-a odihnit în orele de somn, noi tocmai așa să ne începem ziua cu meditație. Și, din păcate, există în viața aceasta o serie de momente nefericite pe care le-aș numi durere sau suferință, accidente ale ființei, care ne fac să ne oprim, pun o stabilă, o bornă în viață și ne fac să ne oprim. Și m-am întrebat vreme de 10 ani când am lucrat la două cărți despre durere, de ce omul are nevoie sau trebuie să se schimbe sau încearcă să se schimbe atunci când vine această ghilotină a durerii, care îi pune o pauză în viață, care îl îndeamnă la așa, un fel de mindfulness, dar mai trist, așa, mai ciudat, mai zguduitor. Și de ce nu încercăm momentele acestea de în mașină, în diminețile pe care, să spun, în care nu suntem forțați să dăm buzna din dormitor în birou sau din dormitor în mașină, să facem o pauză și să încercăm să așezăm un pic ființa noastră pe alte coordonate, pentru că, în fond, întrebarea mea, Sorin, e pentru ce facem ceea ce facem? Întrebarea mea, de fapt, este de multă vreme ca să ce. Întâlnirile astea le facem cu publicul ca să ce, în fond. Ca să promovăm o carte, ca să vindem o carte, evident, dar în fond, dincolo de, să spun, partea aceasta materială, întâlnirile acestea, este un ca să ce care rămâne după ce noi nu mai suntem. Dar până nu mai fi noi ca ființă, să zic, materială, e necesar și poate momentul acesta de mindfulness pe care l-ai amintit și întâlnirile tale pe care le-am mai urmărit la Herald pe YouTube sau, eu știu, la Canal 33 și ai vorbit și vorbiți mult despre mindfulness, e o
adunate așa momentele acestea de mindfulness, până la urmă definez ființa, pentru că starea aceasta de liniște, de meditație, și recent am mers în cimitirul Eternitatea fotografiind și întâlnindu-mă, având așa, da, comerț cu morții, ca să cităm o carte celebră, cu personajele din secolul al XIX-lea, e, cum să zic, starea aceea când mă aflu în fața unui mormânt, de exemplu, al lui Ștefan Micle, marele profesor și rector din secolul al XIX-lea al Universității din Iași. Îl găsesc eu pentru mine acele câteva zeci de secunde, nu știu să le număr, când sunt în fața unui mormânt, am o stare așa cum să spun, eu aș defini-o ca mindfulness. Și parcă ființa aceea care, carnea aceea s-a topit în acel pământ al mormintelor de odinioară, dar totuși e ceva din ființa imaterială a personajului care, nu știu, eu în momentele acelea parcă intrăm așa, parcă intru într-o stare de mindfulness pe care o regăsesc și dincolo de teritoriul acesta pur material, pur fizic, pur temporal. Și mi se pare, chiar dacă unii se amuză de concept, chiar dacă ni se pare că nu există timp pentru a se așeza, dar spuneam, viața te forțează prin momentele acestea de tip bornă, care sunt momente dureroase, de suferință, să meditezi, să te liniștești, să-ți pui o pauză existenței acestea tulburate și să lași norul de gânduri să se limpezească și să poți, cum să spun, să poată creierul să vadă ce e esențial și să înțeleagă ființa noastră, acel ca să ce, în fond, viața noastră ne-a fost dată ca să ce? Facem ceea ce facem zi de zi ca să ce? Asta e întrebarea și pe care le-aș recomanda-o să și-o adreseze cât mai des celorlalți. Cei care ne urmăresc. Domnule, neuroștiința fericirii, Daniel Siegel, da, el are, ca să aduc aminte, de vâltoarea minții, da, nu numai vâltoarea minții din adolescență e ceea ce caracterizează o perioadă. Evident, atunci poate, da, creierul și se așează circuitele și toate mecanismele sale pentru a funcționa pentru o perioadă, da, de adult și mai departe. Dar există o anumită vâltoare zilnică din care e bine să încercăm să ne extragem prin aceste momente de liniște. Și dacă e să vorbim și despre tine și despre parenting, colecția voastră de parenting, unde pot învăța copiii dacă nu urmărindu-i pe părinți? Unde pot învăța copiii să își așeze ei de mici un obicei, o rutină și începe ziua cu o meditație, cu o rugăciune, cu un moment de mulțumire către univers, către divinitate sau către ceea ce ei cred că e mult mai sus decât ei. Și să încercăm să reflectăm zilnic, da, că există o dimensiune imaterială, clar, că există ceva mult mai mare decât noi, cu care noi suntem în contact, aducem, da, și de asta sunt fascinat de cărțile pe care le publicați, pentru că sunt domenii care aparent a zice că neuroștiința cu, eu știu, religiile, cu alte chestiuni, nu ar avea legătură, dar toate sunt, da, cu inconștientul, toate sunt într-un continuum, sunt gânditori, Alan Watts sau, eu știu, gândirea chineză sau eu știu ce, Tao, respirația, da, păi, da, să discutăm, da, poate de chestiunea aceasta importantă și dacă trecem printr-o perioadă de pandemie și vorbim zilnic, da, de cazuri, de
bolnavi aflați în anumite secții de terapie intensivă, cât de importantă este respirația, cât de important este acest esențial dar pe care l-am primit de la divinitate, da? De a respira, de a, cum să spun, aspira în ființa noastră, da, dacă putem spune, chiar ceea ce ne-a fost înaintea noastră. Dar răsuflarea atâtor și atâtor miliarde de oameni care s-au perindat prin această lume trece prin ființa noastră. Suntem sau nu suntem, să spun, adepți ai unor realități transpersonale, dar mie asta mi se pare. Suntem traversați continuu de viețile celorlalți, de răsuflarea celorlalți, permanent, da, rămânând în starea aceasta câteva minute de mindfulness, de așezare noi cu noi, intrăm și într-un contact fără a ridica nu știu ce rugăciuni sau accesa nu știu ce cărți de înțelepciune sau eu știu ce texte. Spiritualitate. Spiritualitate. Texte sacre. Texte sacre, numai faptul acesta de a respira și a sta în liniște, pentru că nu-mi amintesc unde am citit recent, dacă unde poate fi Dumnezeu găsit dacă nu în liniște, în tăcere. Și cred că mi-ar plăcea să existe, sunt mulți care au scris despre tăcere, dar cred că mi-ar plăcea să existe momente de tăcere. Și chiar parcă ai făcut o emisiune cu profesorul Georgescu, care vorbea despre, da, că ce-ar fi să fie în emisiuni momente de tăcere. Și era să zic pacienții, dar nu greșesc. Și cei care ne privesc... Mate Georgescu, da. Georgescu să asiste și ei în tăcere, la tăcerea celor care dialoghează. Și nu trebuie neapărat să dialogăm prin cuvinte, nu? Prin prezența noastră, care e un continuum către celălalt. Și de asta zic, sunt lucruri, neuroștiință, mindfulness, respirație, care le regăsim în multe dintre cărțile voastre, fie la spiritualitate, fie la neuroștiințe, fie la parenting, se unesc toate, pentru că, da, pentru ce citim cărți de parenting? Pentru ce avem nevoie de cărți de spiritualitate? Ca să ne lămurim, ca să înțelegem ce-i cu noi în lumea aceasta, pentru că dacă am venit doar să mergem din Piața Chirilă până la Nordului sau eu știu să completăm niște tabele, am greșit. Evident că viața are și asemenea, să spun, tipuri de activități, dar există o zonă pe care, să spun, voi o promovați, zona aceasta trecerii dinspre mediocru înspre ceva superior. Și încercând să așezăm ziua pe un fundament al tăcerii, al mindfulness-ului, al respirației, cred că vom primi, nu neapărat vom primi de la o entitate superioară, ci de la însuși creierul nostru răspunsurile, pentru că lăsându-l un pic să se decanteze așa el cu el, rețelele lui, vorbind așa metaforic, cred că poate în așezarea aceasta să coboare și spre noi gândul cel bun, fapta cea bună pe care, să spun, cu care să pornim în ziua pe care o vom începe. Dragii noștri, a fost alături de noi dr. Richard Constantinescu, titularul Catedrei de Istoria Medicinei din cadrul Universității de Medicină și Farmacie Grigore de Popa din Iași, de asemenea doctor în medicină și istoric al medicinei. Îi mulțumim foarte mult. Noi am vorbit pe marginea cărții Neuroștiința Fericirii de Daniel Siegel despre neuroștiințe și despre neuroplasticitatea creierului. Vă dăm întâlnire la un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. De asemenea, nu uitați să ne urmăriți în materialele noastre video alături de invitați pe canalul de YouTube Herald și de asemenea pe pagina oficială de Facebook a editurii. Mulțumim încă o dată, Richard Constantinescu. Să aveți o zi minunată în continuare și lectură plăcută. La revedere! Mulțumesc.